Salut și bine ai venit! Numele meu este Edi și fac parte din echipa de consultanță ai magazinului Big Fish. Tema materialului video de astăzi o reprezintă wobblerele crankbait lipless din seria Duo Realis Vibration și anume o serie de năluci crankbait lipless denumite Vibration J-Fix, Apex Tune și Nitro. Acestea sunt produse de la apreciatul brand japonez Duo International și au deja o mare popularitate în rândul pescarilor autohtoni, în special celor care caută șalăul. Înainte de a prezenta produsele menționate mai sus, doresc să-ți spun câteva cuvinte despre producătorul Duo International, cunoscut de către pescari după varianta simplificată a numelui, Duo, care este o companie japoneză producătoare de năluci și echipament pentru pescuit. Compania are tradiție în domeniul nălucilor de top, mulți ani producând în sistemul OEM, adică pentru alte branduri. Cu experiența acumulată în producție, Duo și-a permis să lanseze propriul brand, care în mod natural a fost o revelație la momentul respectiv și care a câștigat rapid în popularitate. Produsele lor sunt cunoscute ca fiind de înaltă calitate, proiectate astfel încât să aibă o acțiune atrăgătoare în apă, adăugând un strop de individualitate ofertei imense de culori de pe piață. Atenția pentru detaliu specifică producătorilor niponi se regăsește din plin și la Duo. Foarte important de menționat, fiecare nălucă Duo este verificată amănunțit și testată înainte de a pleca din fabrica producătorului către magazinele din întreaga lume. Fără să exagerăm, putem spune că Duo a devenit sinonim cu calitatea japoneză de top. Revenind la subiectul acestui clip, wobblerele seriei Realis Vibration J-Fix, Apex Tune și Nitro au reușit să schimbe complet percepția pescarilor, dar și a producătorilor despre această categorie de năluci. Totuși, ce sunt wobblerele crankbait lipless și cum se diferențiază de restul? Cum spune și numele, sunt wobblere fără barbetă, cu un profil înalt, corp cu lățimi reduse, subțiri, și cu ochetul de prindere al firului în zona din spate a nălucii. Acest design face ca năluca să vibreze foarte puternic pe tracțiune și să se preteze excelent pentru pescuitul ori în diză fierăstrău, ori în pescuitul pe verticală. Aceste crancuri sunt întotdeauna sinking, adică sunt wobblere scufundătoare și pot fi pescuite la adâncimi foarte mari, pe lângă structuri sau praguri, locuri care înseamnă de altfel locul de pândă preferat al peștilor răpitori. Seria de crancuri lipless Realis Vibration evoluează discret pe cădere, prin urmare ne putem aștepta la un atac în orice moment. Se știe că foarte multe dintre atacurile răpitorilor vin pe căderea nălucii atunci când pescarul stă relaxat și contemplând orizontul, dar nu e cazul aici. Pescuind cu aceste wobblere va trebui să stați încordați, focusați, ca atunci când privim un film de acțiune. Fiecare secundă poate provoca o explozie de adrenalină. Cine a zis că pescuitul este ușor? Aș dori să aduc în vedere forma aerodinamică și poziționarea inteligentă a lestului interior. Ambele ajută năluca să aibă o castabilitate incredibilă, să obțineți lanseuri cât mai lungi și precise. Ce înseamnă asta? Simplu. Mai multă apă, șanse mai mari de a provoca un atac din partea vreunui răpitor care stă mai prost cu nervii. În prezent, aceste modele sunt preferate de pescari ca năluci de tatonare și exploatare a suprafețelor întinse de apă. Cu alte cuvinte, când ajungi pe un loc nou sau când vrei să iei pulsul unui loc fierbinte, care face instinctul tău de pescar să vibreze, un wobbler Duo este cel care confirmă sau nu. Evident, nu există nicio nălucă minune, însă dacă ar fi să forțăm puțin nota, am spune că dintre toate nălucele de tip crankbait lipless, modelele Duo se apropie cel mai mult de acest titlu. Să aruncăm acum o privire la fiecare model în parte. Mai întâi, campionul seriei, cel care culege aproape toți laurii. Făt frumos al crankurilor lipless, adică, mai simplu spus, Realis Vibration J-Fix. Ca specificații avem cam așa. Un corp înalt, chiar și pentru standardele unui astfel de wobbler, subțire, chiar ascuțit spre margini, les frontal din tungsten, foarte echilibrat. Ce înseamnă asta? Înseamnă că are o viteză mare de coborâre pe fundul apei
și vibrează cu intensitate ridicată la tracțiune redusă. Bazinul hidrografic din țara noastră este foarte vast, iar foarte mulți pescari preferă să caute șalăul, știuca sau somnul în barajele adânci precum cele ale Oltului, ale Argesului sau pe Bătrâna Dunăre, acolo unde avem nevoie de năluci foarte bine echilibrate, care să ajungă foarte repede pe substrat, dar foarte important, care să stea foarte bine în curent. Pentru acest gen de lacuri a fost proiectat și conceput și modelul GFX. El se fabrică în două variante, de 6,2 cm cu 14 grame și jumătate, respectiv 6,8 cm și cântărind 21 de grame. Al doilea membru al familiei este wobblerul Realis Vibration Apex Tune. Împarte multe dintre caracteristicile variantei GFX, însă a beneficiat în proiectare de implicarea directă a legendarului pescar de competiție de bass din SUA, Aaron Martens. Deci am putea spune că este un mix de sânge de samurai cu spirit de yancheu. Este clar că nu putea să iasă ceva slab din această colaborare. Diferit la acest model față de modelul GFX este lipsa bilelor din interior, rezultând astfel un wobbler mai discret, dar care are capacitatea de a atrage răpitorii datorită evoluției sale și a vibrațiilor produse în apă. Aaron Martens și-a construit un nume în cea mai dură competiție de pescuit, și anume turneul Bassmaster din Statele Unite. Prin urmare, wobblerul îi poartă semnătura și este dedicat spiritului și condițiilor din concursuri. Fiind un wobbler silențios, oferă un avantaj când peștii sunt supuși presiunii mari din partea pescarilor, de pildă în competiții sau pe lacurile aglomerate sau în perioada cu activitate redusă, cum ar fi în extrasezon. Suntem întrebați destul de frecvent care dintre cele trei. Însă răspunsul nostru este că aceste modele nu se exclud, ci se completează. Apex Tune este disponibil în două variante de lungime și gramaje, și anume 6,2 cm cu greutate de 9,7 grame și 6,8 cm și 14,3 grame. A venit acum rândul celui de-al treilea mag de la răsărit. Doamnelor și domnilor, intră în scenă zgomotosul și neliniștitul Nitro. V-am prezentat echilibratul Vibration și liniștitul Apex Tune. Acum trebuie să vă spun câteva cuvinte și despre cel mai zgomotos membru al seriei Vibration, și anume modelul Nitro. Dacă scopul tău este să faci deranj maxim printre șalăi și somni, să-i scoți din cele mai ascunse locuri și să-i provoci să atace rapid sau să aduci cât mai repede un pește la minciog, atunci Vibration Nitro este soluția. Este noluca ideală. Profilul lateral este destul de asemănător cu celelalte wobblere din serie. Însă, ce se diferențiază este lățimea mai mare. Prin urmare, opune o rezistență mai mare la tracțiune, provocând vibrații mai largi și turbulențe mult mai mari. În plus, față de celelalte wobblere din serie, inginerii și designerii de la Duo au introdus în corpul modelului Nitro 6 bile din tungsten, făcându-l unul dintre cele mai zgomotoase wobblere lipless crank de pe piață. Un adevărat rattling care ar face și un crotal mexican să amuțească de rușine. Este exact ceea ce ai nevoie pentru pescuitul la somn sau șalău, mai ales când aceștia își păzesc cuiburile de eventuali invadatori. Fac mențiunea că modelul acesta Nitro se găsește atât în variantă cu bile, adică în variantă rattling, dar cât și în variantă silent. Nitro se produce în două lungimi și două gramaje, adică avem 5,5 cm cu 11 grame și respectiv 6,5 cm cu 17 grame și jumătate. Seria de crankbait lipless de la Duo este realizată într-o gamă foarte variată de culori, pentru că aproape orice pescar își poate găsi cu ușurință o combinație atrăgătoare și potrivită stilului și condițiilor de pescuit. Fiecare wobbler este echipat cu ancore japoneze, extrem de ascuțite și durabile, iar elementele metalice din construcția wobblerelor sunt tratate anticoroziune, pentru o rezistență sporită, dar și pentru a face posibilă pescuirea acestor wobblere în apă sărată.
Înainte de final, subliniez că aceste voblere sunt foarte versatile, ușor de pescuit, indiferent dacă le pescuim pe dinți de ferăstrău, ca pe jig, recuperate liniar sau pe verticală. Iar o particularitate a lor este că întotdeauna vor sta cu capul în jos atunci când le vom recupera, iar pe stopare, atunci când vor atinge substratul, vor avea o poziție orizontală, evoluând ușor pe flancuri. Dacă ți-a plăcut această postare, lasă-ne o apreciere. Iar dacă dorești să fii la curent cu noutăți din lumea pescuitului, nu uita să apeși butonul de urmărire al canalului. Până data viitoare, eu îți urez fir întins și nu uita să pescuiești responsabil. Toate cele bune!